Vă salut, bine v-am regăsit! În acest episod vreau să vă arăt cum se poate face înmulțirea smochinului, inclusiv în această perioadă, cu o rată de prindere peste 95%. Am aici pregătit câteva ghivece de răsad, în care am pus pământ de flori în amestec cu nisip. Se poate pune turbă, inclusiv pământ din grădină. Eu am pus, cum v-am menționat, pământ de flori. Iar aici am câțiva drajoni pe care am tăiat din smochin. Trebuie să fie lemnificați. Pentru început, în partea de jos, sub un mugure, facem tăierea 2 cm și deasupra unui mugure 2 cm. Butașii eu de regulă fac la 12-15 cm. Am pregătit câțiva butași, iar acum, pentru această metodă, eu o să folosesc un stimulant de înrădăcinare rapidă. Nu o să dau nume acestui stimulant, sunt mai multe pe piață, Atonic, Crocmax, Rozormin și așa mai departe. În acest episod nu o să dau niciun nume. Se poate pune, cum am spus, stimulant de înrădăcinare rapidă sau se poate folosi fără niciun stimulant. O să pun partea de jos unde o să fac rădăcini în stimulant, o să înmoi în stimulant și pe urmă o să introduc în primul ghiveci. Așa. La fel cu următorul. Cum am menționat, este o metodă destul de simplă. Rata de prindere la butașii de smochin este destul de ridicată. Se prinde la fel de ușor ca și salcia. Cei care mă urmăriți postările ați văzut că v-am arătat într-un videoclip cum am înmulțit salcia, destul de simplu, ușor. La fel o să vă arăt și cum se înmulțește butașii de smochin. Aici n-am tăiat vârful, datorită faptului că o să dea o mugure, se poate elimina. Eu nu o să le elimin. Mai adaug pământ și pe urmă o să-i ud. Și depozitez într-un loc cu lumină, nu se lasă afară, deoarece nu este destul de cald, o să las în geam la lumină, iar ei în câteva săptămâni o să dea primul muguraș. Rădăcina la fel, o să începe să facă după 2 săptămâni aproximativ. Începe să apară și rădăcina.
se poate pune inclusiv în grădină, dacă se dorește. Doar că atunci, dacă e prea rece afară, ar fi indicat să puneți un pet de plastic cu căpăcel. Și atunci, când se încălzește, se dă doar căpăcelul jos. Iar pe luna mai, aprilie-mai, se dă jos cu totul acel pet. Eu, cum am menționat, o să îi pun acești butași în casă, în geam, la lumină, și ud săptămânal. Cam aceștia sunt butașii. Am pus în câteva ghivece să vă arăt și dumneavoastră această metodă. Sper că aceste informații să vă fie de folos. O să revin în aproximativ 2-3 săptămâni să vă arăt și rezultatul. Sper că aceste informații să vă fie de folos. Dacă sunteți pentru prima dată pe acest canal și vă place ceea ce postez, nu uitați să vă abonați. Un like, un coment, o distribuire. Până data viitoare, o zi cât mai plăcută. La revedere!